strânge anual fonduri de aproape 1,5 milion de euro pentru o Românie mai bună. Au beneficiat de ajutorul ei peste 10.000 de români și peste 2.300 de copii au parte de educație datorită ei. Probleme pe care nu le-a rezolvat statul român și-au găsit rezolvare prin fundația în care este implicată Leslie Hawke. Mama actorului Ethan Hawke se putea bucura de o viață mai mult decât liniștită în propria țară, dar și-a luat un angajament, timp de 20 de ani, să ajute România. De ce a făcut asta și ce a reușit până acum, aflați imediat la Bonton. Sunt Leslie. Comuna Potlogi, județul Dâmbovița, situată la doar 56 de kilometri de București, este unul dintre locurile în care Leslie Hawke, mama celebrului actor Ethan Hawke, vine să le vorbească oamenilor despre importanța educației. Aveți 4 clase și copiii dumneavoastră vreți să meargă mai mult de 4 clase? Dacă e posibilitate, merge, dacă nu... În România, aproape 10% dintre tinerii sub 18 ani trăiesc într-o sărăcie cruntă, arată un studiu recent al UNICEF. Din această cauză, mulți părinți nu își permit să-și trimită copiii la școală. The government needs to make educating the poorest children a major priority. A few volunteers aren't going to make it happen. It's a start, but it doesn't change the country unless it's done everywhere. Cofondator al asociației Ovidiu Ro, americanca știe că fără educație copiii nu au nicio șansă pentru a reuși în viață. A venit în România în 2001 și a hotărât să rămână în țara noastră ca voluntar, să realizeze ceea ce statul nu poate sau nu vrea să facă. I have made a commitment to stay here for 20 years because that's a generation and we all invest 20 years in our children. But when we think about a project, you know, it's usually very short term. The Peace Corps sent me here for 2 years. Quite frankly, I wouldn't have accomplished anything in 2 years. I was just beginning to understand the problem. What's the person going to do when they grow up if they don't have an education? O vorbă din bunici spune că este nevoie de un sat ca să crești un copil. Atunci când părinții nu înțeleg că educația face diferența pentru copiilor, oameni ca Leslie Hawke le vin în ajutor. I grew up among people in a country where when you saw a problem, you tried to do something about it. I know my parents were socially active and my grandparents, and they valued education a lot. And if something in the community wasn't right, they tried to do something about it. So that was my background. Să învețe să citească, să ducă mai departe la școală. Ne bucurăm foarte mult și nici nu ne gândeam. Avem educatoare bune, avem cât de se ocupă pentru ei. Fiecare copil în grădiniță este cel mai recent program desfășurat de Ovidiu Ro. Leslie Hawke speră ca până în 2020 acesta să devină politică publică. Abia atunci spune că va putea ieși liniștită la pensie. I think young people today are more interested in making a difference, in helping out, and making the common facilities better for everybody. Not everybody wants to do that. Working with these children gives me energy. You know, it doesn't drain me. It upsets me. It really upsets me to see a child begging. It really makes me feel good to see a kid in school that I know wouldn't be there if it weren't for the work we're doing. Voluntariatul înseamnă grija pentru cel de lângă tine fără să ai vreo așteptare, fără să speri la vreun beneficiu de orice fel. Singura mulțumire este că poți să ajuți pe cineva. Să învețe, să aibă un viitor în viață, să știe să umple cum am fost noi fără școală, fără să stăm acasă, fără un serviciu, fără nimic. I think people who care about their country, who care about their community, who want to make things better in this country, if they don't volunteer, who's going to make it happen? When people think about volunteering, they should think about, what do you really care about? You know, does it just kill you to see an old person on the street begging? Does it, you know, are you really drawn to children with disabilities? Are
health problems, or what is it that just kind of breaks your heart? Because that's where you should put your energy as a volunteer. Românii sunt obișnuiți să aștepte de la alții să facă lucrurile pentru ei. Modelul american cu care a venit Leslie Hauck în România este un pic diferit. Vrei să schimbi ceva? Trebuie să pui umărul la treabă, să te mobilizezi. How do you see us? Oh, that's a very tough question. I see a lot of diversity. I see a tremendous amount of diversity. The thing that probably concerns me the most is that people don't have a tradition of community involvement, community action. And a lot of times you go into a block, and the block building isn't very well taken care of, it isn't painted, you've got garbage on the ground. You go into a person's apartment, and it's lovely, it's beautiful, you know, it's an IKEA showroom. But that really concerns me because there's not this sense of community. When I meet people my own age, a lot of them, they think I'm wasting my time. Young people admire what we're doing. They think it's important what we're doing and trying to educate these kids. They believe they're educatable, and they are. Leslie Hauck ar fi putut să locuiască oriunde în lumea asta, să ducă o viață liniștită, să se bucure de succesul fiului ei, Ethan Hauck. A ales însă România. Nu a venit aici să ne dea lecții, ci să ajute. Yeah. This volunteering change mentalities. I think it opens up people's minds. It definitely broadens one's mentality. Leslie Hauck a înțeles că înainte să ceri orice de la ceilalți, trebuie să oferi, iar ea le oferă copiilor români ceea ce în fapt ar trebui să fie dreptul lor garantat de Constituție, accesul la educație. Dar pentru că țara noastră nu a reușit să rezolve încă această problemă, străinii vin cu experiența și dorința de a investi în cea mai importantă resursă a unui stat, copiii, adică viitorul nostru, al tuturor.